anunț la un live care va fi în seara asta despre rana de umilire, nu, iertați-mă, rana de respingere, masca acesteia, fugarul, da? În seara asta, ora 21:21, o să spun totul despre această rană de respingere și masca acestei răni, respectiv fugarul. Așa că te rog ca să fii seara asta în live, la ora 21:21. O să fac referire numai la cartea lui Louise Bourbeau, care a scris despre cele 5 răni ale sufletului. Da? Ea ține să-i mulțumească, am văzut aici în carte lui Freud.